Hai să ne zici prezent. Dacă suntem noi aici și vedem că e prezent. Doamna președintele face. Sede prezent. Cozar. Domnul Cozar. Prezent. Dumitrache prezent. Ghiță prezent. Grădinar. Doamna Grădinar. Prezent. Mălroiu prezent. Moise prezent. Doamna Pandelache. Prezent. Văduță prezent. Tănase. Este online. Domnul Tănase. Da, am auzit. Este prezent. Doamna Udrea. Prezent. Să rămâne, doamna Udrea, ce faceți? Ne-ați părăsit. Cred că sunt la treaba aici. Să punem la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Toată lumea pentru. Se pune la vot procesul de verbal al ședinței ordinare al Consiliului Local al Comunei Puchenii Mari, județul Prahova, din data de 28/4/2026. Și procesul verbal al ședinței extraordinare a Consiliului Local din data de 4/5/2026. Cine este pentru? Pentru. Deci toată lumea pentru. Toată lumea pentru, da. Proiect de hotărâre numărul 29 din 7/5/2026 privind retragerea banului și Proiect de hotărâre numărul 28 din 7/5/2026 privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli al Societății Apă și Canal Puchenii Mari pentru anul 2026. Domnul Herea, sunteți aici. Să dați multe detalii. În detalii ați primit bugetul. Dacă reușim împreună cu dumneavoastră, cu Consiliul Local și cu conducerea primăriei, care tot timpul alături de noi, doar să reușim să încercăm să obligăm să racordăm, să se racordeze la canalizare. Am aici un anunț, cum au făcut cei de la CEP. Există o lege, pe legea 241, exact, 2006, care spune așa. Este obligatorie racordarea utilizatorilor la rețeaua de canalizare, acolo unde există rețea de canalizare. Acum, dacă împreună cu dumneavoastră o hotărâre, să știți că nu sunt racordați. Sunt racordați, de exemplu, în Pietroșani sunt 40 de racordări, care s-au făcut aproximativ 40 de racordări din iulie 2025 până acum în mai 2026. Cu mențiunea că ianuarie până în februarie, martie, Cât a fost și neapărat frig. Și frig și zăpadă. A fost, cel puțin în Pietroșani nu s-a putut săpa. Deci e apa foarte, foarte aproape. Deci s-au săpat și a ieșit apa foarte aproape. La Moșneni sunt 18 și Mirotlăvești 263, ce vă spun, la canalizare. Cu totul, sunt 950-980 la apă, plus agenții economici. Din iulie 2025 până în prezent s-au făcut 224 de racordări, 160 până în noiembrie și acum restul, vreo 60 de branșamente la apă. Așa să știți că sunt, dar nu sunt foarte mulți. Prețul la apă a fost mărit doar cu inflația, curentul vine foarte mult, adică știți foarte mult. Plus apele române, încasările sunt care sunt. Adică nu am, de exemplu, s-a facturat în ianuarie 401, eu vorbesc în lei vechi, 401 milioane, s-au încasat vreo 370 de milioane. Mai sunt facturile vechi care sunt, de exemplu, DN1 care a murit, care stătea lângă domnul Mirea, în Cocoară, nu știu cum. Deci mai sunt 3-4 care nu sunt decedați. La blocuri nu mai stau. Adică nu sunt, care le sunt încasate, sunt facturi care nu am
pur și simplu nu am de unde să le... Păi, trebuie să trecut de la pierderi. Exact, adică vă spun... Ca la orice societate. La apele române facturarea vine și pe apa care... Va revendica proprietățile la un Exact, când va revendica... atunci când am venit să scoate, să le vândă sau ce se întâmplă cu el, ar trebui atunci... Să facă la masa succesorală, ce spune dumneavoastră. Atunci ar trebui încasați banii pentru ei. Apele române iau banii și apa care o scoți din pământ, plus apa care o epurezi, care o duci. Deci undeva la 60, 50, 60, 70 de milioane de pini pe lună. Plus DSP-ul, plus astea sunt mici și are programul de contabilitate și șefel. Adică vi l-am mai spus. Alte cheltuieli să știți că nu facem. Nu s-a cumpărat nici măcar un kilogram de total să dea la stațiile de epurare. De erbicid. De erbicid. Adică nu s-a cumpărat nimic. Ce ne-a mai ajutat? Ne-a ajutat primăria, care și ne-a mai trebuit o baterie la transform, la generatorul de la stația de apă. Deci lucruri care, să nu credeți că nu se cheltuie. Adică totul se face la ultima centimă. Da. Eu am câteva întrebări. Cine sunt Oenariu Gheorghe și Hodea Ioana? Că nu mi-a spus că ați făcut angajatul. Nu sunt angajați doamna Oenariu și doamna Hodea, sunt administratorii, sunt în societate, care au fost de la 1 iulie 2025. Păi nu, astea nu sunt angajați. Sunt angajați. E Consiliul de Administrație. A ieșit cineva la pensie, nu mai făcut angajare. Nu s-a făcut nicio angajare. De exemplu, Zamfira, domnul Costache Zamfir, în martie, dacă zic bine, a ieșit la pensie. Deci nu s-a făcut nicio angajare, nici o mărire de salariu, nici nimic. Deci, Oenariu și Hodea sunt membrii noștri. Adică ei ca și membrii în Consiliul de Administrație sunt plătiți, să spunem că nu sunt angajați, dar sunt plătiți. O indemnizație care, v-am spus, societatea aceasta n-ar putea funcționa fără acești administratori. Nu putea să fie înființată, n-aveai voie să o depui la Registrul Comerțului. Și doamna Scumpu nu mai este. Doamna Scumpu a ajutat la societate. El, dânsa a înființat societatea. Deci dânsa a fost plătită pentru înființare. Plătită pentru înființare. A mers la ajutor, deci nu a mai fost plătită. Ok. Am văzut aici că aveți cheltuieli cu personalul pentru 2027. 525 de mii. Și noi voiam să, din partea grupului păstrărilor locali, vrem să vă întrebăm cum vi se pare dumneavoastră că aveți peste jumătate din cheltuieli pe societăți și câte cu cheltuieli cu personal. Dacă v-ați gândit aici să mai verificați ce se poate face. Păi, doamna, v-am spus că cheltuielile cu personalul sunt, asta este bugetul e o estimare. Nu s-a, deci unul dintre angajați a ieșit la pensie. Pentru a putea, noi, ca să spunem, noi vindem apă. Ca să... Domnul, ce plecat? Nu, imediat, din nu plecă. Deci, clar, cu cât se vor branșa mai mult și se vor acorda, cu atât vor crește venitul în casării. Numai că, v-am spus, foarte multe vin pe consum de curent de energie electrică, apele române și ce v-am mai spus. Astea sunt care ne ia cei mai mulți bani. Mai văzut cheltuieli de chirie pentru societate. La societate, pentru sediu. Nu. Este clădirea de la școala veche, la numărul 225, din câte am înțeles. Așa trebuia făcut ca să poată să înființeze societatea. Dar, din motive obiective,
E serios. Stă ca să se încaseze, să stea aici. Noi stăm mai mult pe la stația de apă. Deci, alte cheltuieli nu avem. Vorbim în Am trebuit să vă dea timp limită, că așa scrie președintele de ședință, vă dau un timp limită. Timpul limită și gata. Dacă sunteți răpătită, găsiți-vă colegi acolo. Mai sunt întrebări. Ce vreți să facem? Să terminăm ședința de Consiliu în 5 minute? Unde vă gândiți? Aveți ascultători acolo, pe lângă, umflați în pere. Aveți la mine 180 de secunde să vorbiți. Memoria mea. Hai, mă, dați. Deci, concluzia. Dacă nu facem obligatorie racordarea și branșarea și începem cu dumneavoastră, că nu sunteți racordată și branșată, societatea asta va merge pe pierdere în continuare. Punct. Ca să înțeleagă toată lumea că dați un exemplu negativ, că nu vreți să vă branșați, nu vreți să vă racordați. Așa a zis în ședința trecută. Și societatea asta va merge în continuare pe pierdere. În loc să dați o sugestie și să dați exemplu, dați exemplu negativ. Da. Altcineva mai are întrebări? Eu nu am înțeles terminat întrebările. Păi nu stăm aici și să-ți facă ție să stăm de față întrebări, să Păi pui. sunteți plătiți mult, domnul primar. Nu Doamne, suntem ar trebui plătiți. să aveți timpul limită și cu asta voastră. Lasă fiu președinte să vă spui de Hai la fine, spune-te, faceți niște stări, nu mai rog frumos. Chiria la sediu, până la urmă. Chiria la sediu a fost doar ceva fictiv pentru a se putea înființa compania, societatea. Societății să plătesc 300 de lei chirie pentru sediul societății. Trebuie să ai un spațiu unde să facem orice societate. N-am înțeles tot că să racordeze și să se brancheze. Ce dracu, nu înțelegi? Deci pierderile de acolo sunt, că nu vă branșați, nu vă racordați. Dați exemplu negativ. Cheltuieli cu servicii executate de TER și aveți 89.000 de lei pentru 2026. Și văd aici cheltuieli cu protocol, transport de bunuri și persoane, cheltuieli cu deplasări. Doamna Radu, asta este făcut ascultați-mă, e un buget care e făcut estimativ. Nu s-a, aici, de la 1 iulie 2025, de când nu s-a decontat un bon de motorină, nu s-a cumpărat o sticlă de apă, nu s-a cumpărat o sticlă de, nu știu, de erbicid. Asta e un buget care așa trebuie să apară. Sunt estimări, nu s-a cheltuit nimic și nu s-a cheltuit. Poftiți? Așa datorie, ca specificați dumneavoastră, că sunt de 3.512 lei datorii de la fi neîncasați. Care au decedat. Deci unele... Datorii care nu le-a putut. Sunt vreo câteva case, persoane fizice, care nu mai locuiesc și nu au decedat. Nici apare. Au consumat înainte. Adică sunt preluate și de hidropraful. Banii ăștia se vor încasa în momentul în care vin și revendică proprietatea și vor să o vândă, doamna Rație, atunci vor fi încasați. Intra în masa succesorală. Atât? Mulțumim. Da, mai are ceva întrebări? Te ascult tot, Tania, spune-te rog. Și prietenul de viață. Aveți doar ceva de Poți să zici mai tare un pic, nu se aude. Dă mai tare și oprește. Am zis că am câteva întrebări. Pentru că apreciez că a venit
ședința de astăzi la întrebări. Deci, am văzut că avem 4 angajați anul acesta, urmează să fie 3 de la anul. Înțeleg că o să dea pe cineva afară sau ce să fie. A plecat Zanfir. A plecat Zanfir. A ieșit la pensie, Zanfir. A ieșit Zanfir la pensie. Nu știu cine dă informații de asta. Domnul Hea, vreau să vă întreb dacă dumneavoastră sunteți și plătiți separat de șapte de salarii. Nu sunt plătit, domnul. Deci, conform legii, n-ai voie să fii plătit. Ok. Al doilea, deci avem în jur de 934 de milioane la apă și am văzut doar 277 la canalizare. De ce? Vreo 300, nu, la canalizare 320, în jur de 320. Ok, sunt de 3 ori mai puțin la canalizare decât la cei la apă curentă. De ce? Păi, primul unul să vă spun un lucru. Deci tocmai asta spun. Consiliul Local să stabilească, să hotărească plata paușal la cei care sunt racordați la apă și nu plătesc canalizare. Asta este soluția. La întrebarea pe care a spus-o. Și o altă situație este, de exemplu, cum sunt eu, sunt Nu are, că asta vreau să vă spun. De exemplu, da, asta vreau să spun. Pe partea dreaptă, de la stația de apă până la... Deci sunt mai mulți factori. De exemplu, pe DN1, de la stația de apă până la port, la Prahova și înapoi la blocuri, nu există decât apă, nu există și canalizare. Da? Și mai sunt și alte... Până acum, pe strada Dorobațu, unde locuiți dumneavoastră, rețeaua de apă este de 7 ani de zile și dumneavoastră nu v-ați racordat nici acum. Canalizarea e în execuție. Nu putem să vă punem la plată paușal la canalizare dacă nu este rețeaua făcută de canalizare. Deci cam astea sunt situațiile. Adică este rețea de apă, nu este de canalizare. Bun. Dar acolo unde este și rețea de apă și de canalizare, nu este normal ca cel care este racordat la apă să plătească paușal la canalizare? Asta trebuie stabilit. Nu te duci pe ce nu ce nu. Aici e. Partea de notă trebuie. Nu se înțelege. Nu s-a înțeles ce spune la mine. Ce mă? Limitează La 3? Am înțeles. Nu se înțelege foarte clar. Nici noi nu înțelegem, să știi ce să spunem. Ce spuneți, domnule? Deci, mai departe, proiectul de buget este o proiecție făcută în 2025-2026 cu următorii 2-3 ani. Și cheltuielile totale la 1000 de lei, 1000 de români veniți, sunt din ce în ce mai mari. 1200, 1300, 1400. Practic, ceea ce a proiectat dumneavoastră în buget, ne spuneți că pentru fiecare 1000 de lei pe care noi îi obținem în companie, trebuie să cheltuim cu 20-30% mai mult. Deci, proiecția dumneavoastră a bugetului arată un deficit din ce în ce mai mare. Dar nu înțelegi că inflația bate la ușă în conducerea guvernului și a situației în care ne aflăm a fost inclusiv USR-ul sau votul. Voi nu înțelegeți că se măresc salariile, se măresc pensiile. E normal că previziunea pe următorii ani să fie din ce în ce mai mare. Nu e normal. Dar curentul, motorina, benzina. Toate previziunile nu a fost nimic în scădere. Curentul a... Uite, vă dau un exemplu când au fost astea cu fondurile europene, dar trebuie să pui mult mai mult. Deci toate previziunile sunt pe creștere, nu e nimic, n-a scăzut nimic. Pe creștere. E vorba că pentru fiecare proiecția Ei nu știu tipul serviciului acolo. De unde doresc în vocile care numesc pe toți? Partidul? Doctor, deci vine de avarea cu sau este simplu. Dacă ajungem la 1500 de racordări și apă și canal, lucrurile se vor rezolva.
Adică nu o să mai avem problemele astea care sunt din punct de vedere financiar. Se echilibrează, un pic. Se vor echilibra problema și cu cât. Deci noi împreună trebuie să facem în așa fel să determinăm oamenii să racordeze. Pentru că nici el, ca și director, poftim? De ce cresc cheltuielile? Păi nu, bombele astea merg în continuu. Vor crește la canalizare, vor crește, dar vor încasa și mai mult. Asta se va întâmpla, adică să Dar nu cresc cheltuielile atât de mult. nu va fi profit, compania va merge pe profit. Deci ce înseamnă să vor crește cheltuielile? Pentru că stația aia tot consumul la Cum merge? Exact. Adică cheltuielile mai multă apă care ar Exact, deci la apele rămâne apa ca rospăt și apa e curată. Stația tot merge, curentul tot la consum la stație. Valii. Deci să înțelegem că nu trebuie să facem raportări dacă cresc cheltuieli sau cum. Hai mai puneți că avem. Ultim, hai că da, spune. Legat de probleme cu apa potabilă, pe care le-am discutat în altă dată trecută și au găsit probleme la analiza lor. Bacterii. Probleme pe care le-ați avut cu analiza apelor. Ascultați-mă un pic. Deci apa nu o să iasă niciodată perfectă la analiză. Mai iese fier, mai... Este probleme serioase. Nu. Se poate ar putea să pună Dar n-ai vorbit cu legii. Piața. Nu. Deci nu a fost. Numai că, știți că... A spus că nu sunt probleme, au și bine analizele. Acum Nu sunt probleme majore. majore. Peste se... Peste tot la unde comercializează apă, ca să zic comercial, între ghilimele, nicăieri nu sunt analizele perfecte. Știți? Acum vreo 15 ani de zile, nu mai știu, au adus niște date fântână aeroport, dacă țineți minte. Aici. Și au fost duse la analize și a spus că e de la aeroport și au ieșit, nu au ieșit analizele. Nu sunt probleme, apa este potabilă, e... Acum... E bună de băut, E bună să nece cu el. Deci e evident neobișnuit să puneți asta, că uitați pe DSP. Deci ăsta este motivul pentru care dumneavoastră nu vă racordați la rețeaua dată. Da. Dați buletinul la... Da, nu vă racordați. Hai, dați-mi. El spune că are o criză, vrea să facă... Au găsit probleme cu parametrii de mangan, chiar și apă. Este foarte clar că într-o sugare în 6 luni se iau aceeași rețetă. Nu mai sugă. Ia apă de la bidon belii. Unde are la creșurile? Tot timpul aceleași costări. Da, ele au trecut de la DSP mangan. Au venit, au văzut, să remediază, nu ai cum să le faci să iasă perfect. Noi o clorinăm, nu am ce să-i fac în apă. Are o soluție. Nu mai răspund. sănătatea populației. În raportul acesta au fost menționate și câteva familii. De unde așa, vreau să vă întrebați. Are foame și la problema ca să știți cum o consumați. Uite, eu într-o cameră. Și toți acolo, toți trei. Nu sunt destul. Da? Oricine voi să-i răstie. Ziceți, bă, fost Ce se înțelege? Ce înțelege ce spui? Vorbești foarte încet. La munte, măi, pe babere sau pe om? Am spus, în raportul de la DSP scrie clar, scrie numele unor familii de unde s-a luat apa și vă întrebam dacă i-ați informat, pentru că sunt probleme de sănătate publică. Au fost, domnul doctor, au fost informați, au fost... Lasă-mă, domnul doctor, hai ce Consiliere. Chiar domnul doctor. Doctor, n-ați greșit mai. Dar domnul poate să ne
Domnilor consilieri, eu v-am prezentat despre ce e vorba. Mai mult atât... Bă, o sesizare la Direcția de Vreți să Sănătate faceți- Publică, să oprească apa și gata. Și ai rezolvat problema. Faci sezizare la Fritz, la Timișoara. Au fost informați oameni. Este extrem de important să fie informați. Bă, mai terminat, mă, mai terminat. Demagogia. Mai sunteți și eu demagogia pe asta. Mai terminat, dracu, da. Comuna asta fără voie era terminat. Și tu, da, uite, asta m-a terminat. Are 5 ședințe mai departe. Păi apa... Supune la vot. Da, asta e. Vreau să nu fie împotrivă. Nu se aude ce spuneți acolo cu un like. Supune la vot. Cine este pentru? Nu se aude pentru că vorbiți în Așa acolo s-aude mai multe melodii, de-aia nu vă știu. Online. Domnul Hoza. Ne auziți? Da, eu votez împotriva. Împotrivă. Doamna Lavinia. Tot împotrivă. Doamna Pandelașa. Apoi că voi dă eu cu nisip. Împotrivă. Laur. Tănase. Doamna Grădinaru. Pentru. Doamna Sebe. Gata, s-a votat toată lumea. Ați auzit, da? Da. Ia uite-te. Ce cauți aici? Hai că trebuie să fac cerere cu 2 zile înainte, 3. Am aprobat, nu așa. Ia uite-mă, frate. Aici te trezești, ești la piață? Sau la primărie la Bătrânești? Da. Proiect de hotărâre numărul 29. Am venit pe Maria. Nu se aude ce spune. Ai scăpat, mă? Stai, mă, ce bun de pieci. Dar tu nu mă interesează. Da, mă, că mai rămâne la Animația pentru care n-am votat. Spuneți, domnul, spuneți, citiți. Lasă. Să votăm împotriva acestui buget. Da. Am înțeles, nu-i problemă. Da, jur, mai stau în picioare, că în picioare. Face tot, face. Ok, dar reținem mențiunea. Mai are cineva ceva de menționat? Nu face procesul verbal până vine dânsul de concediu și să spună tot ce vrea. O să mai dăm pasă. Proiect de hotărâre numărul 29 din 7/5/2026 privind retragerea titlului de folosință gratuită a unui număr de 19 loturi de case acordate conform legii numărul 15 din 2003 privind sprijinul acordat tinerilor pentru construirea unor locuințe proprietate personală. Aici vă spun eu despre ce Da, da. este vorba. 19 loturi au rămas libere la renunțarea unora care n-au demarat treaba mai departe. Ce vreau să fac la cunoștință e că pe data de 12 a mai venit cineva cu o renunțare și mai completăm anexa cu încă unul. În loc de 19 sunt 20 de loturi libere. Da? Bine, loturile libere nu sunt 20, sunt 24. Dar au mai fost retrase prin altă hotărâre de Consiliu. Da? Care rămân la dispoziția Comisiei, da, să atribuim celor care au depus cereri noi, da? Cine este? De la doamna Manta și Nena, că 75 de loturi în total. Da. 75 Da. de loturi. 74. 74 sunt? 74. Se înțeleg că restul sunt construite. S-a început. 16 cu recepție, sunt de derulat. Și ce se întâmplă cu aceste 20 de loturi? Vor fi Redistribuite în alte cereri. Dosare sunt Nu e ușor de dosarele evaluate și în funcție de evaluarea fiecărui dosar se vor redistribui către cei care...
întrebare era dacă sunt legami așteptare, Nu dăm. cetățeni sau... Da, sunt depuse dosare, da. Dosarele sunt depuse, sunt analizate de comisie, au primit punctaj, urmează să avem din nou un proiect de hotărâre cu atribuirea acestor loturi. Către alți proprietari. Loturile au fost atribuite în 2020. Da. Deci ați acceptat Și în 2024. Ah, Dar oamenii au renunțat, pentru că și-au cumpărat alte proprietăți. Au renunțat. Au renunțat, nu ne interesează pe noi de ce, dar Bun. Supune la vot. Mai aveam eu o întrebare. Da, spune. Vreau să știu ce se întâmplă cu cei cărora le-a expirat avizul și vor să-și obțină recepție la casă. Să înțeleg că sunt care deja oamenii și-au construit casa, a expirat avizul și nu pot să obțină această recepție. Ce pot să facă ca să Ce aviz l-a expirat? Poate vreți să spuneți că a expirat autorizația, nu aviz. Că nu, aici noi nu dăm aviz. Noi dăm autorizație. Da, celor care le-a expirat autorizația. Face prelungire la autoritate. Prelungire la autoritate. Ok, și... Conform articolul 280. Dacă te înțeleg că oamenii s-au interesat și nu s-a găsit o soluție clară. Nu cred că avem Găsim în ședința următoare și stabiliți aici. Poate sunteți prezent. Da? Ca să vă aduceți acolo. Mai bine. Sunt prezent. Acum ăștia și... aș dori Deci Întrebarea este că legiuitorul dă posibilitatea să-i pune pe toți în legalitate. Că a expirat autorizația, că n-a construit la timp, că au apărut fel de probleme, legiuitorul îți dă posibilitatea să îi ajutăm să-i punem în legalitate. Mai mult atât ce. Îi vom pune în legalitate. Îi vom pune în legalitate. Consiliul Local va prelungi niște termene, vom stabili cine vor fi beneficiarii loturilor și cu cei care sunt în curs de construire, îi ajutăm să-și termine. Îi ajutăm, le prelungim autorizațiile, le facem recepția, le facem tot ce trebuie. De când dumneavoastră nu prea știți cum să mănâncă administrația asta publică locală. Dumneavoastră citiți după niște hârtii acolo, puneți fel de întrebări, fără sens, fără mamă, fără tată, fără cap și fără coadă. Că mă, că am copiat de la alte comune. Haideți să... De tocmai de-aia, gata, încheiesc ședința că nu trebuie să plec. nu se lăsăm cu lucrurile nepertinente. Să poți folosi doar Deci exact cum a spus și domnul primar, legiuitorul permite să prelungim autorizația, să Consiliul Local aprobă. până în aprobarea Consiliului Local. Păi bun, ok, hai să facem atunci, ca să putem aproba și să... O punem pe ordinea de zi, doamna secretară știe despre ce este vorba și hotărâm... Ai mai câștigat. Au numit expert. pentru că dința de alte răspunsuri, că nu se mai poate face nimic, de aceea am și întrebat. Doamna arhitectă la noi de la primărie? Da, Da, nu știu ce spune doamna arhitect, nu cunoaștem, dar problema se pune în felul următor, că noi putem să hotărâm prelungirea. Exact, că se poate rezolva. Legiuitorul permite prelungirea acestor autorizații. Da, domnul. Ok. Domnul președinte. Supune la vot. A zis adică. Cine este pentru? Pentru Paul. Online? Toată lumea este pentru, doamnă. Proiect de hotărâre numărul 30 din 7/5/2026 privind alegerea președintelui de ședință. Eu propun pe domnul Alin Răduță. Mai sunt alte Cine e propuneri? pentru? Cine? Dar nu poate mai să propună. și pe Octavian Cozea, dacă se poate. Alte propuneri? Se poate dacă s-a aprobă. Trebuie să fie minim două, poate fie 4, nu-i problemă. Ajung, bă, dar... Supune la vot. Cine este pentru domnul Octavian? Octavian Cozac Iulian, poate, nu? Deci domnul Cozar este pentru. Da, deci câte pentru Câte voturi avem? Domnul Cozar așa pentru? Altcineva.
Doamna, când l-au propus, Online, domnul Cozar. Online. Da, doamna Pandelache. Atât? Cine mai este pentru domnul Cozar? Nu se aude. Online. Online. Nu știu eu. Am crezut că vrei să votezi, zice, că ai întârziat un pic. Cine pentru domnul Alin Reduță? Pentru domnul Alin, da. Doamna Vali, grădinaru? Da. Bun. Diverse nu mai avem, nu? Dacă vreți să mai stați 2 secunde, nu știu, avem pe cineva care vrea să intre în piață cu alimentație publică și i-am spus că nu se poate pentru că hotărârea din 2014 este clară de către Consiliul Local, nu are voie alimentație publică și vreau să audă de la dumneavoastră, dacă nu vreau să creadă că am ceva cu cineva. Nu mă lasă să cheme să vadă omul că chiar nu. Nu vreau să fac nu știu, nu știu, știu că n-are voie. Nebune, să audă să nu zică că am eu că am ceva cu cineva, înțelegeți? Vino, e că uite, domnii consilieri sunt aici. Spune ce toleanță ai, da? Rugămintea mea este că am și o rulotă fast food. Dă supuri, dă cafele, permisiunea dumneavoastră, dacă permite să eu, să o trag și eu la loc pe ei acolo. Adică dumnealui vrea să fie în piață. După cum știți că a fost consilier și în 2014 a fost hotărârea că să rămână. Este o hotărâre pe care spune foarte clar că este interzisă alimentația publică. Eu vreau să audă și domnul Ilie că eu nu am nimic cu nimeni, că nu mă interesează absolut nimic. Nu pot să încalc această hotărâre. Oricine poate să te reclame, oricine poate să... Da, să după online. Dar poate să le și dau ceva. Da, la o poți să ieși. Domnilor din online, m-ați auzit? Da, eu nu pot să răspund. Să înțeleg că domnul care este cel care și-a făcut chioșcul acolo. Cel care avea chioșcul acolo. Păi am văzut că mi-a apărut o făcură, mi-a spus un chioșc. Păi tocmai aceea. Problema este că dumnealui nu vrea să stea acolo, vrea să intre în incita pieței. Este o problemă și cu acele conturi în gaș, că și de acolo se face alimentație publică. E doar o altă dedicație organiză. Punem restaurant în afara pieței, dar nu-i găsim. Acolo e la fel. Deci nu vând în piață, ei stau pe un domeniu privat, e ruptă într-adevăr plasa gardului ca oamenii să poată intra în domeniu. Este lucru, numai că ați găsit o breșă în ce s-a stabilit în Consiliul Local. Obiectivul să vinde pe teritoriul pieței. Să numai persoanele care se duc și cumpără. Nu e alimentație publică în piață pentru nimeni, adică nimeni. Practic faceți discriminare între cei care au voie să vândă și nu din găsirea unei breșe care ați găsit un teren de lângă piață și ați găsit gardul și tot să vândă lucruri în piață. Alimentație publică este acolo. Dar nu e nici itație. Păi bun, și cum o vedeți dumneavoastră? Păi, atâta timp nu modificăm hotărârea de Consiliul Local, în momentul de față nu se poate. Deci clar nu se poate în momentul de față. Și nu că vor fi, ca să vorbesc eu că poate. În momentul de față, cum fac hotărârile de Consiliul Local de acum, de 2014, nu avem voie. În acest moment, ca să putem să acceptăm acest lucru, trebuie să facem altă hotărâre de Consiliul Local. În momentul de față nu se poate. Deci, asta este situația. Nu se poate.
Nu că avem ceva cu dumneavoastră sau cu altcineva, poate fi și locuitori și nu se poate. Păi v-am înțeles, nu se poate. Asta este situația actuală. Dacă să țină hotărârea de altă ședință. Da. Eu declar ședința închisă. Mulțumesc frumos. Mai aveți ceva de adăugat cei online? Concediu plăcut să ne Da, scris. Nu la mine spate. Nici măcar nu te întorci să deschizi scaunul. Aici, domnul. Domnul Aghelu, dați-mi și de Deci,